Acum, cum l-am văzut pe tipul ăla online că făcea, de la prima frunză, vreo 3 degete, și trebuie tăiat exact sub ultimul bulb aici, la unghi de 45 de grade. Și atunci o să facem așa. Frunza asta o luăm, că nu ne trebuie. De la frunzele astea îmi fac și eu ca el, am văzut că le tăia așa. Luăm și băgăm în gel, în mijloc la burete, apăsăm un pic să stea fix. Unul deja l-am pus eu acolo. Când se apropie de un minut, închide și punește iar. Așa. No, și să mai luăm unul. Deci ideea e cam asta. De la unde sunt ultimele două frunze, 3 degete. Aici punem 4 și o să tăiem exact sub ăsta. La 45 de grade. Așa. Rupem frunza asta și asta. Rămân astea două. Le tăiem pe la jumate.